Un răsărit frumos. Este 6:15 dimineața. Suntem în Otranto și ne pregătim să plecăm spre Grecia. Swell. Destul de mare, am avut azi noapte. Nu prea am reușit să dorm de la 3 dimineața, mai puțin somn. Dar ok. Plecăm din Otranto. Windlass-ul nou. Windlass-ul Asta e nou. windlass-ul cel nou. Ai ridicat 30 de metri de ancoră, de 30 lanț, de metri de greutate, am făcut pieptul mare. iar s-a stricat windlass-ul. N-a vrut să ridice, n-a vrut să plece de aici. N-a vrut să plece. Dar l-am forțat noi să plece, ca să plecăm de aici. Bye bye Otranto. Îmi pare rău că trebuie să tragem ancora la mână. Dar n-am vrut să stăm aici, că Prea mare ne-ai swell. dat cam mult swell. 2 nopți cât am stat aici. Prima noapte am dormit, nu pot să spun. Da, tot a fost bine, măcar atunci am stat pe valuri, acum nu prea s-a putut sta. Ești bine? Eu Mergem bine? 9 de ore avem 12 aparei, facem ce e 6. Facem bine. Avem și un apus. A fost senzațional, dar și culoare. Super. Ce frumos, după o zi întreagă în care am avut numai ceață, azi avem un apus. Senzațional. Da, se vede Azi foarte am făcut frumos. sailing de la răsărit la apus, da? Da, exact. Și după apus. Și după apus o să mai facem un pic, încă câteva ceasuri, dar măcar facem 5 jucători. Mai avem ce? Avem 17 mile mai. 17 milioane, super. Nu am greșit. Ba nu, 17 mile. 17 milioane, super. Și avem un apus frumos. Da, dacă aș mai avea măcar 2 ore de sailing, Da. după aia mă mulțumesc cu 2 ore. Dar tot drumul am făcut sailing. Acum jumătate de oră am motorizat, că s-a oprit vântul. Da, l-am avut din spate, acum avem de 90. Și super. Și acum mai avem cât? Facem 5-8, 12 noduri de super. Dacă mai avem de mers până în Corfu, deci vreo 3 ori trebuie să avem vântul ăsta. Să joace. Slavănatii sau ce? Ăsta era mic. Am ajuns la prima insulă din Grecia. Bine, am ajuns acasă. Otonoi. Otonoi se cheamă prima insulă. Urmează Iericus. Am așteptat să ajungem. Să ne revedem iarăși cu Grecia. Am avut o trecere interesantă, 17-20 de noduri. Am văzut din 120 aparent, 110 exact acolo. Unitate foarte mari, a fost un fel de ceas undeva în Nourat. Am avut ploaie, dar destul de mari disconforturi. Valurile, bineînțeles, mari și foarte mari, am subit în barca. Dar noi suntem bine, nu suntem obosit.
Corfu, Grecia. Am ajuns aseară la 12 noaptea. Un ancoraj destul de plin. Și se așteaptă să vină o ploaie. Deja a început să fulgere și să tune în jurul nostru. Acolo în depărtare este un castel. Chiar nu era dor de Corfu, ținând cont că am stat vara trecută aproape 2 luni de zile. Aici ne-am barricadat, ne-am pus pentru ploaie. Mai scăpăm un pic de căldură, că a plouat, a fost foarte cald zilele astea. Și apa chiar e fantastică. E foarte bună apa. A făcut baie dimineața în ea și caldă. Această aparat care se cheamă Windlass-ul și care ne ridică nouă ancora de aproape fiecare dată, s-a hotărât să nu mai funcționeze. Aoleu. Din nou. Din nou, din chinuim cu ea de vreo 2-3 săptămâni. Dreapta sau cruce? Cruce. Așa, și ne-am învățat să o desfacem, să mai schimbăm un arc, să mai așa, mai reparăm un pic, mai ridică ancora, după aia iar nu mai merge. Și astăzi ne-am hotărât să-i facem lovitura decisivă, ori la bal, ori la bal. Ori la bal, ori la... La spital nu accept varianta. Da, iurea. Și cam asta e. Doamne ajută, nu? Doamne ajută să meargă. Da, am de gând să repar tot la ea. Nu mai rămân nimic nereparat astăzi. Cablul ăsta de aici. Ăsta iese din asta foarte ușor. Și nici nu stă bine. Reglează rigging-ul băieții. Matilda? Merge cu reglatul rigging-ului. Da, uite, asta e cam moale și asta e un pic mai moale. Și am să... Asta o să o strâng o jumătate de tură sau o tură și asta am să o strâng la fel o tură. O tură pe ambele tură, părți, pe nu? ambele părți. Și pentru că e un pic cam mai moale, mult mai moale decât era când am plecat în primăvară. Dar rigging-ul fiind nou, e normal să se alungească. Stăm în 7 metri de apă cu 30 de metri de lanț. După câteva zile relaxante petrecute în Corfu, unde am profitat de timpul avut pentru a repara Windlass-ul și a ne bucura de apa caldă și cristalină, am ridicat ancora și ne-am continuat călătoria spre Sivota. Suntem în coleziune cu această barcă. Trece până la urmă, are viteză mai mare ca noi. Suntem în Sivota. Suntem ancorați la stânci. Curcubeu peste Sivota. Ce frumos e să mai vină ploaia din când. Ia, vine băutura la barcă. Nu mai ducem noi la... Cheers! Nice! Aici intri numai cu dinghiul, că altfel n-ai nicio șansă. E apa mică și frumoasă, cristalină. Sunt frumoase stâncile astea, așa de cum cad drept în mare. E așa, Superb, Petrica? nu? E superb, da. Da, vă place acum, da? După ce nu ne-am băgat cu dinghiul în stânci, nu? Aveți încredere în capitan, da? Da. Sivota ne-a întâmpinat cu peisaje frumoase și liniștite, golfuri mici, înconjurate de vegetație și insule răspândite pe o mare calmă. Suntem în Blue Lagoon din Sivota. Este o apă foarte frumoasă și cristalină. Un ancoraj aglomerat aici. Noi am venit cu dinghiul. Acolo este dinghiul nostru.
Și aici stau foarte multe bărci ancorate și bărcuțe pentru a se bucura de această golf. Aici suntem înconjurați de un munte de jur împrejurul nostru și ne ține umbră. Și ajungem înapoi la bărcuța noastră. Ia uite pe Discovery. Ne așteaptă. Și mergem să vizităm orașul Sivota. Again. Nu l-am mai văzut de un an de zile, nu? Da, să știi. N-am mai văzut de mult. Eu nu am mai văzut de Uite ce a pus frumos. Și ce nori, Un pic de ploaie. nori. Lăsăm Discovery în spate. Nice. Αγαπαμένα σ' αγαπώ, θελεμένα σε θέλω, έλα το γιαμαρί μου, θελεμένα σε θέλω. Laca este un sătuc situat pe insula Paxos cu un mic port și câteva restaurante. Vin multe bărci din cauza golfului, care oferă o protecție bună și este renumit pentru apa sa turcoaz. Cum vă place apa? Deosebit de faină. E sărată. E sărată? Și e multă? E faină, e udă, e mișto, arată perfect. Bravo! Yeah, bravo! E de pe vaca. Se poate explora insula pe jos, unde sunt marcate trasee pentru drumeție ce străbat pădurile de măslin și dealurile din jurul satului. Oferă o panoramă liniștită asupra golfului, unde sunt ancorate multe bărci de sailing. Nisipul era mai bun. Frumos, nu? Și la bărci. De la munte la mare, într-o răsuflare. La deală? No. Nu, deloc. Ce, așa greu? Facem sailing la ancor. Avem vânt, nu știu, cred că 20-25 de noduri. Toată lumea a început să panicheze. Unii au început să dragheze. O să sperăm că aici în față să nu se întâmple nimica. Și bărcile sunt destul de aproape una de alta. Sperăm că capitanii au știut să ancoreze bine. În spate deja au început să dragheze. Care era în spatele nostru, deja Zicea că la 2-3 metri de noi și a ajuns da, exact. 40. Masa care cea să nu scape în viață. Ala Izabel o dragat, nu e nimeni pe barcă și au ajuns aproape de barca la ăștilalți. Au venit două dinguri de la alte bărci ca să încerce să ajute barca aceea. Las de la alte bărci. Împing în barcă, dar e faza că nu poate să stea acolo să împingă permanent.
Era în spatele nostru cu vreo 3 metri în spate. Ăla din spate a reușit să plece. Și pe Izabela erau niște moșneni. Nu știu unde au plecat. Deci o trasă la ancora până la urmă. După o noapte agitată, am ridicat ancora dis de dimineață și ne-am îndreptat spre Gaius, capitala pitorească a insulei Paxos. A făcut stand-up în portul din Gaius, pe insula Paxos. Sunt multe bărci parcate aici. Am plătit 25 de euro pentru o noapte. Apa și curentul este inclus în preț, se pare. Este o insulă frumoasă și orașul la fel de plăcut. Stâncos în jur, cu multe restaurante. Aici stăm la o cafea. Da. Frumos canalul ăsta. Urcat pe cele mai înalte culme ale orașului Gaios. Sunt aici deasupra acestui canal artistic, frumos, bine păzit. Suntem într-un hike de seară, ne-a prins noaptea, dar am pornit luminile de avertizare. Se intră pe aici, pe canal, în stânga, și se poate merge pe tot zona asta până ajunge aproape de oraș. Până ajunge în partea altă. Navigarea prin canalul Gaios este o experiență cu adevărat specială. Pe măsură ce intri în canal, te întâmpină o panoramă pitorească, pe de o parte orașul Gaios cu casele sale colorate și portul animat, iar pe de altă parte insulițele Panagia și Agios Nicolas, care protejează portul de vânt și valuri. După 2 zile petrecute în portul Gaios, ne-am îndreptat spre Parga, profitând de un vânt din sud de 7-8 noduri. Am ridicat ambele pânze și am navigat cu un unghi de 50-70 de grade față de vânt, bucurându-ne de o călătorie plăcută. Am ieșit la o plimbare prin oraș și cam înourat, bate un pic vântul, dar sperăm să nu plouă. Peste ude, Poate ne odoare? Eu Poate așa de zic. portare. dar măcar o să ne cântem o dătură, nu? Dacă ne plouă, nu e o problemă. Parca este în Parga. Parga e undeva pe aici, pe coasta Greciei, în Marea Ionică. Suntem lângă castelul venețian, amplasat pe un deal deasupra orașului, de unde se poate vedea o panoramă superbă asupra orașului și a mării. În fața portului se află insula Panagia, pe care se află o mică biserică albă, unde se poate ajunge cu barca sau un not. Coborâm pe scările care șerpuiesc printre casele colorate spre oraș, cu magazine de suveniruri pline de obiecte artizanale, case tradiționale grecești cu balcoane împodobite de flori și mici taverne. Și aici se vede orașul. Orașul văzut noaptea.